SC Iasicon S.A. Iași este o companie cu capital privat cu sediul în Iași, profilată pe construcția de obiective civile, industriale, edilitare, agricole și drumuri. Înființată în anul 1992, compania are specialiști cu o vastă experiență în domeniul construcțiilor. Un sector semnificativ este reprezentat de șantierele de restaurare, compania fiind prezentă în mai multe locații din țară, reușind redarea în circuitul turistic a mai multor edificii din patrimoniul național și mondial. În cele ce urmează vă prezentăm câteva din lucrările reprezentative pe care SC Iasicon S.A. Iași le-a realizat în ultimii ani. Centrul de afaceri Vaslui. Lucrările au fost finalizate în anul 2008. S-a realizat o clădire de birouri modernă formată din două tronsoane, P+2 respectiv P+5, cu sală de conferință de 200 de locuri, sală expozițională de 450 de metri pătrați. Principalele lucrări executate în cadrul proiectului au fost structură din cadre de beton armat cu închidere exterioare executate din panouri de alucobond și pereți cortină, compartimentări interioare din gips carton. Confortul termic este asigurat de termosistem tip Baumit, ferestre de aluminiu cu geam termopan și centrală termică. În cadrul proiectului a fost realizată infrastructura care constă în parcare, canalizare, alimentare cu apă potabilă și iluminat. Lucrările de consolidare și restaurare la Muzeul Unirii Iași au fost finalizate în anul 2009. Principalele lucrări executate în cadrul proiectului au fost consolidare fundații, pereți și planșee, zidărie de plombe, zidărie din cărămidă răstuite, planșee din beton, pardosel din parchet pe dușumea de dulapi din brad, tâmplărie interioară și exterioară reparată, revizuită și vopsită, tencuiel cu mortar, instalații electrice, termice și sanitare, rețele de apă și canalizare, iluminat arhitectural, ignifugare pod, zugrăvel cu var lavabil, ornamente de epocă cu foiță de aur și amenajare curte interioară. Reabilitarea cetății Neamțului din Târgu Neamț a fost finalizată în anul 2009. Principalele lucrări executate în cadrul proiectului au fost zidărie și plombe, zidărie din piatră rostuite, planșee din beton pe structură metalică și planșee din lemn de stejar, pardosel și pavaje din piatră, hidro- și termoizolații la terase, tâmplărie din lemn de stejar masiv, tencuiel cu mortar de epocă, instalații electrice, termice și sanitare, rețele de apă și canalizare, iluminat arhitectural și iluminat public, refacere pod acces cetate și drumul de acces către cetate. Consolidarea, restaurarea și amenajarea Palatului Alexandru Ioan Cuza de la Ruginoasa. Lucrările au fost finalizate în anul 2010 și au constat în consolidarea palatului, a corpului anexă și amenajării exterioare. S-au executat lucrări de zidărie de cărămidă, injectări cu soluții speciale pentru stoparea infiltrațiilor de apă, piloți forați cu var nestins, pardosel din marmură și parchet, restaurare scară interioară, tâmplărie din lemn de stejar stratificat, finisaje interioare cu var, amenajare grupuri sanitare, învelitoare din tablă de zinc, instalații electrice, termice și sanitare, iluminat public și arhitectural, restaurare poartă principală și împrejmuire, amenajarea grupului statuar, alei din dale de piatră cu aranjamente florale. Hotelul Iasicon este dat în folosință din decembrie 2000. Complexul construit aici oferă servicii de 2 stele, incluzând servicii hoteliere pentru un total de 80 de locuri distribuite în camere single, camere duble și apartamente. Restaurantul și cafebarul sunt deservite de un personal priceput, astfel că puteți degusta preparate românești unice, dar și meniuri la cerere. Veți fi serviți prompt și amabil. Cafeneaua vă poate oferi clipe de destindere deosebit de plăcute. Întreaga activitate a firmei se substituie imperativelor calității, compania primind numeroase premii și trofee pentru obiectele puse în operă.